Așa arată un om obosit care vine să lucreze și până și nopțile la facultate. Din N motive. Vi l-am mai zis mai devreme în celelalte videoclipuri. Hai să facem un tur de clasă al atelierului de arte plastice, secția scenografie. Asta este colțul meu. Aici sunt desene și cercetări despre două filme, anume Ciulendra de Liviu Rebreanu și Năpasta de Caragiale. Asta înseamnă scenografie de film. Cercetare, desene peste desene, până și desene tehnice, cum avem aici. Asta se numește cheotoare, pentru cine știe. Se află la casele vechi românești, la colțuri, la unele din ele. De obicei la cele de munte, din Moldova, Maramureș, în orice caz, sunt mai multe care au așa. Alte desene tehnice. Astea sunt fișe de referință. Alte desene tehnice. Asta este un geam. Construcția unui geam la scară reală. Față de mâna mea, atâta este geamul, în realitate. O bucățică din geam. Partea din stânga e asta. Partea din stânga geamului și mai urmează încă unul în partea asta la fel. Este geamul în secțiune. Asta este un gard românesc. Aici e geamul complet. Cotat. La cota 1/20. Scara, pardon. 1/20. Cota e altceva. Aici este desfășurarea tuturor pereților casei românești. Asta de sus. Casa din Muzeul Satului. Se numește Bordeiul Răpciuni. Dacă treceți pe la Muzeul Satului din Vitregustie, să-l vedeți. Fix așa arată și aici are niște floricele. Niște ghivece cu floricele. Dar n-a fost necesar să le pun și eu. O secundă să iau un pic de aici dezastru meu și să vă arăt macheta care urmează a fi gata, dar mai e destul de lucru la ea. Asta este o sobă care încă nu e gata, acum mai trebuie să mai fac aici un corp. Asta este o mini mobilă românească cu oale și ulcele românești. Făcute din ceramică, chiar sunt din ceramică, roșie. Altă băncuță, măsuță, geam, lucrare și patinată. Aici urmează să fac o intrare, o ușă. Astea sunt scării de aici și aici urmează să fac un foișor. Așa. Cam ăsta este dezastrul atelierului meu. Da, și o pungă de McDonald's nelipsită. Bineînțeles. Astea sunt lucrările colegilor mei, câteva dintre ele. O altă machetă a unei colege. Da, cam asta e atelierul meu. Ups, era să-mi rup gâtul. E puțin dezastru pe aici. O altă machetă a unei colege. Da, asta e aia de aici. Este chiuveta noastră superbă.
așa am găsit-o. Asta este o altă machetă, asta e machetă de teatru. Observați cadranul teatrului. Mă rog, corect, nu e cadran. E oglinda scenei, dacă este să vorbim în termeni specifici teatrali. Și cam atât. Altceva n-am ce să vă arăt. Atelierul, asta e ușa. Asta e cearcănea mea de nesomn. Sau de somn prea puțin. Și oricum arată bine față de alte zile, având în vedere că nici n-am machiaj deloc, am doar strugurel. Cam atât. Și un instrument care trebuie să nu lipsească este pistolul de lipit, care este cel mai tare obiect inventat vreodată. Asta nu trebuie să lipsească de la un scenograf. Mereu trebuie să fie înarmat cu el. Și cam atât. Altceva ce să mai arăt? Uite, asta este materialul pe care îl folosesc pentru a modela ceramica. Se numește Cheraplast. Este foarte, foarte bună. Ceramica aceasta. Asta micuță. Astea micuțe, care se cheamă din ceramică, sunt făcute din Cheraplast. Iar toată casa e făcută tot din Cheraplast, dar de culoare albă. E tot ceramică, dar e de culoare albă. Și bineînțeles e patinată cu o minunată paletă foarte ieftină pe care o găsiți oriunde. Aceasta. De 5 lei. Eu zic că e un preț accesibil. Tuturor e super, super bună și poți să faci cu ea diverse lucruri. Eu vă recomand cu plăcere. Se numește Pictor. Din păcate nu văd pe aici capacul. Ca să vă arăt. Capacul e tot alb. Alte idei de desene, mă rog, astea sunt niște măști tibetane, astece. Dar nu sunt cine știe ce. Alte măști mai complicate. Da, tot felul de desene, mă rog, sunt momentan schițe de idee. Să vedem, urmează să fie terminate în curând. Păi cam atât, nu știu. Sper că v-a plăcut ce v-am arătat și ne mai vedem și în alte videoclipuri.